Anxietatea, asemenea unei umbre, ne urmărește adesea în tăcere, așteptând momente de vulnerabilitate pentru a se întinde și a crește, copleșindu-ne simțurile. Ne șoptește incertitudini și temeri, pictând viitorul cu îndoială. Cu toate acestea, aceste umbre ale anxietății nu sunt stăpânii destinelor noastre. Sunt doar distorsiuni, provocări pe care le putem depăși cu curaj și înțelegere. În fiecare colț al vieții noastre, de la orele liniștite ale nopții până la presiunile agitate ale zilei, anxietatea se poate strecura. Ne influențează modul în care gândim, simțim și interacționăm cu lumea. Poate transforma un țânțar într-un armăsar și șoapte în urlete. Chiar și așa, anxietatea este o experiență universală, un fir care ne conectează pe toți în condiția noastră umană. Dar rețineți, puterea anxietății nu este absolută, nu trebuie să ne definească. Poate fi recunoscută, gestionată și transformată într-un catalizator pentru creștere. Imaginează-te la marginea unei mări agitate, cu valuri care se sparg zgomotos, stârnind temeri și incertitudini în interior. Anxietatea se simte mult ca aceste ape tulburi, intensă, copleșitoare și adesea incontrolabilă. Dar așa cum oceanul are adâncuri calme sub suprafață, la fel și mintea noastră își poate găsi pacea sub tumult. Anxietatea ne minte adesea despre izolarea și frica noastră, sugerând că suntem singuri în aceste încercări. Totuși, acest lucru este departe de adevăr. Milioane de oameni împărtășesc aceste lupte, iar în această vulnerabilitate comună există putere. Deschizându-ne despre anxietățile noastre, nu doar că ne eliberăm de o povară, ci luminăm și o cale pentru alții. În fiecare dintre noi există o voce rezistentă, un contrapunct la chemarea înșelătoare a anxietății. Ne încurajează, continuă să mergi înainte. Înfruntarea anxietății înseamnă să-i recunoști prezența, dar să alegi să-ți trăiești viața cu intenție și tărie. Acțiunea este un antidot puternic pentru anxietate. Fiecare pas deliberat pe care îl facem, în ciuda temerilor noastre, nu doar că diminuează puterea anxietății, ci ne întărește propria încredere în sine. Ne învață că nu suntem observatori pasivi în viețile noastre, ci participanți activi, capabili să ne alegem propriile căi. Înfruntarea anxietății implică și îmbrățișarea imperfecțiunilor noastre. Înseamnă să acceptăm că a te simți anxios face parte din a fi om și că vulnerabilitățile noastre nu ne slăbesc. Mai degrabă, ne umanizează și ne conectează mai profund cu cei din jurul nostru. Navigarea prin anxietate este o călătorie continuă, una care necesită răbdare, înțelegere și perseverență. Fiecare provocare pe care o înfruntăm și o depășim este un pas către diminuarea impactului anxietății asupra vieților noastre. Această cale nu este întotdeauna liniară. Vor exista eșecuri și zile în care anxietatea pare de netrecut. Totuși, cu fiecare mică victorie, cu fiecare moment în care alegem să acționăm în ciuda temerilor noastre, ne construim reziliența. Învățăm să spunem, sunt capabil, transformând îndoiala în determinare. Pe măsură ce călătoria noastră progresează, acumulăm momentum. Fiecare acțiune întreprinsă împotriva anxietății se adaugă la un rezervor de încredere, învățându-ne că putem înfrunta necunoscutul și putem prospera. Acest momentum este vital. Transformă succesele sporadice în progrese sustenabile, dându-ne puterea de a aborda provocări mai mari și de a obține victorii și mai mari. Amintiți-vă, fiecare efort contează. Cei mai mici pași duc adesea la cele mai mari schimbări. Sărbătorește aceste momente, căci ele sunt victoriile tale asupra umbrelor îndoielii pe care le aruncă anxietatea. De fiecare dată când ne confruntăm cu anxietatea, obținem o victorie.
Fiecare decizie de a ne înfrunta temerile este o celebrare a spiritului și tenacității noastre. Lumea, bogată în oportunități, ne cheamă să pășim înainte și să ne valorificăm potențialul. Sărbătorește aceste realizări, căci ele sunt profunde. Ele sunt amintiri ale puterii tale interioare și ale capacității tale de a depăși adversitatea. Fiecare succes, oricât de minor ar părea, este o cărămidă pentru un sine încrezător și rezilient. Nu lăsa anxietatea să-ți definească călătoria. Îmbrățișează fiecare zi cu curaj, gata să înfrunți și să transformi orice provocare într-o oportunitate. Calea ta este una de creștere, modelată de fiecare decizie curajoasă pe care o iei. Călătoria ta este bogată în potențial. Provocările de azi deschid calea pentru triumfurile de mâine. Merge înainte cu scop, îmbrățișând fiecare moment și posibilitățile nelimitate pe care le deține. Pe măsură ce continui, eliberează-te de îndoieli și îmbrățișează-ți capacitățile. Povestea ta nu este scrisă de anxietate, ci este autorizată de propriile tale acțiuni curajoase. Amintește-ți, șoaptele anxietății sunt temporare, dar realizările tale, reziliența ta și victoriile tale sunt durabile. Lumea este pregătită pentru următorul tău pas. Îmbrățișează-l cu încredere și vezi unde te duce călătoria ta.